Bună ziua și bine v-am regăsit la primul meu episod de Clash of Clans. Nu sunt chiar atât de bun pe Clash of Clans. Sunt chiar destul de bun pe Night, dar pe Day aștept sfaturile voastre, ce ar trebui să fac. Și hai să începem. După cum vedeți, am o bază destul de frumușică făcută de un coleg de-al meu de la școală. Și vom începe episodul cu un atac. Eu folosesc full barbarians, dar dacă aveți sugestii, lăsați-le în comentarii. Are ceva pe margini? Nu are. Deci cred că îl putem ataca. Deci, îl putem ataca arcaș barbarians. Cred că e bine așa. Deci, o să fac, uite așa. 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 Și acum și vom face aici cu încă un pic de barbari. Vom distruge Tesla-ul. Deja 45. Ok, e bine. Vom distruge aproape tot. S-ar putea să-l facem și 3 stele, cine știe. Da, nu cred că îl facem 3 stele. Dar s-ar putea să-i mai luăm ceva. Ba nu. O să fie 2 stele, 67%. Și am făcut un victory. Să ne uităm și la replay. Voi da pe viteză mai mare ca să nu vă plictisesc. Interesant atac, dar aproape ineficient. Mai avea betaminul. Dar n-a prea avut ce face. Nu prea a mers bine atacul. În schimb, baza lui e cam praf. Hai să ne întoarcem pe Day. Ce ziceți? Așa. Și să vedeți. Așa. Un baș. Să-l scoatem. Eu toate chestiile care mi-apar pe mapă le scot ca să fac cât mai multe gemuri. Și pe Day nu prea mă interesează chiar foarte tare. Dar Unlocks Wizard. Cred că mai trebuie să strângem un pic. 200. Cât s-a scos asta? 240. Aha. 240 de. Deci va trebui să ne upgradăm Elixir Collectorul. Nu Elixir Collectorul, Elixir Storage. Și o să ne mai punem unul. Nu o să-i dau niciun gem pentru că nu are rost. Și o să mai pun unul aici. Așa. Și încă o mină. La defenses o să mai vedem. Pe mine mă interesează foarte mult resursele. Ok, și gold storage-ul și un ultim elixir storage. Așa. Azi o să începem să le upgradăm pe toate. Așa, o să upgradăm gold mine-ul, elixir collector. Așa. Nu știu dacă am o bază chiar foarte bună, dar cred că e decentă. Nu știu, habar n-am. Spuneți-mi în comentarii. Air defense-ul să-l upgradăm? Hai să-l upgradăm. Bine, după ce termină ăștia, o să ne întoarcem pe baza noastră de pe Night. Ce putem upgrada? Springtrap, Megamine și Gemmine. O să upgradăm Megamine-ul. Uite așa. În 6 ore este gata.
Și cum nu mulți văd Clock Tower-ul, o să pun mine-ul aici, în caz că o să atace pe aici cineva. Și o să-l pun mai în spate. Uite așa. Dar dacă atacă cu arca și... Nu, cel mai bine e în față. Asta o am păzit. Hai să mai facem un atac. Totul e full? Totul e full. Ok, hai să mai facem un atac. Nu, ăsta are guard post, interesant. Dar are crasher în construcție, cred că o să-l facem, cred că praf. Ok. Cu Invisible Archers o să-i scoatem guard postul. Ok. Acum o să sniperim totul cam pe aici. Pe aici. Așa. Ok. Destul de simplu. După cum se vede, nici el n-are o bază chiar foarte bună. Dar merge. 79 cu 2 steluțe. Chiar foarte bine. Până acum n-am mai făcut atacuri chiar așa bune. 50, o steluță, cam așa. Ok, avem resurse. Asta putem să-l upgradăm, ok. Dar nu ne trebuie. Și nici nu avem builderul. Să vedem ce mai putem upgrada acum. Mega Mine-ul e în așa. E în upgrade Mega Mine-ul. Așa. Clock Tower și Gem Mine. Deci cred că în episodul viitor Gem Mine o să fie gata de level 3. Cât o să dureze? Upgrade 6 ore. Da, cred că în episodul viitor o să fie gata. Și hai să dăm un boost pentru Mega Mine și resurse. Dar și pentru armată ar merge. Deci, după următorul atac o să încheiem episodul. Și asta e, o să ne vedem data viitoare. Vă rog, dacă v-a plăcut, să lăsați un like. Și să mai îmi spuneți câte ceva ce ați vrea să mai fac în day, dar și pe night. Ok. E prost că și-a pus... nu e chiar prost, că și apără bine aici. Dar nu prea merge. Double Cannon se scoate ușor cu Invisible Archers. Ok. Și acum Crusher-ul scoatem. Ok. Select a different unit. Ok, tu o să fii. Ok. Cum nu mai are... Oh, are Tesla, am uitat de Tesla, Firar. Dar cel puțin o să-i scoatem Builder Hall-ul. Ok, merge, chiar merge. Ok. 74 cu 2 steluțe. Victory. Cât a făcut el? 73. Oh, hai să ne uităm la replay.
Ok. Le-a scos, ok. Ați văzut cu câtă viață a mai rămas Builder Halo? Deci, o liniuță. Deci, o săgeată de archer și era mort. Și scotea mai mult ca mine. Asta e. Vom încheia episodul aici. Vă rog să lăsați un like. Până data viitoare, pa, pa!